Hei, sunt Ana și am să venit cu un nou videoclip. În acest videoclip o să facem ce se află în geanta mea. Știu că n-am mai postat de mult, dar ați văzut și voi că am scăzut la 17 abonați și am zis până facem din nou 20, nu mai postez nimic. Am făcut 20, deci haideți să începem treaba. Aceasta este geanta mea. Știu că aici nu sunt răsturei, dar mi-au căzut foarte mulți. Nu știu de ce, era plină așa cu năsturei și pe parte și pe alta. I-am mai pus eu această pufășină pentru că îmi place. Este luată din Transalpina de părinții mei. Fără această pufășină ar arăta cam așa. Și a costat 50 de lei. Chiar dacă vedeți aceste modele acum și sunt mult mai ieftine, știu, am văzut și eu, părinții mei l-au luat fix atunci când au apărut și au costat 50 de lei și îmi pare tare rău că au căzut năsturii ăștia și în plus este făcută manual și am înțeles că este originală. Sunt și altele care nu sunt făcute manual. În ea îmi țin telefonul, dar cu el filmez. Arată cam așa înainte. O să vă arăt după. Am o rițipiță. Am aceasta cu biluțe. Acest model de rițipiță costă 150 și este foarte bună. Din cauza că ține părul foarte, foarte bine. Este foarte tare. Un pachet de șervețele și un strugurel. Este acesta de la Nivea cu watermelon. Este foarte hidratant. Înăuntru arată cam așa. Am telefonul, nu țin chiar atât de multe lucruri în geantă din cauza că nu prea am cap. Pentru că este destul de micuță geanta, deci ajung atâtea lucruri, nu prea am nevoie de atâtea lucruri. Și da, cam acesta a fost videoclipul. Nu uitați să dați un like, să vă abonați și să ne facem cât mai mulți abonați. Am uitat să vă mulțumesc în alt video pentru că am făcut la acel videoclip cu ce se află în portofoliul meu 345 de vizualizări. Este un număr foarte mare pentru mine de vizualizări și vă mulțumesc tare, tare mult. Cam acesta a fost videoclipul. Pe data viitoare. Pa!